Köszönöm szépen, hogy mindig teşekkür ederim. Vom opri la un panou. Este domnul Ciprian care are un panou pregătit ca să ne explice exact tot ce avem la subsol. Da. Deci terminalul are 3 niveluri, subsol, parter și etaj. Vorbim de un subsol cu o amprentă de 4900 de metri pătrați, format din spații tehnice, din spații destinate securității bagajelor, sortării bagajelor, cât și de securitate, ce înseamnă de zonă de arestați, zona de post de SRI, un adăpost ala, grupuri sanitare și vestiare destinate personalului care vor deservi acestui aeroport, zonele tehnice, bazinele de incendiu, cât și camerele tablourilor, după care o suprafață foarte mare este destinată atât sosirii bagajelor, cât și plecării acestora. Subsolul are un flux de intrare pe zona de sosire, cât și zona de plecare. Pe zona de sosire sunt două carusele care vor deservi ridicării bagajelor în parter, pe zona de sosire, iar pe zona de plecare există la fel o bandă și un întreg scanner de bagaje, urmând să punem în fluxul de plecare. De asemenea și chillerele, zona de chiller este asigurată tot în zona subsolului. Mai departe, ca și progres, suntem undeva la 80% de astăzi vor debuta lucrările de placări ceramice și montajul ușilor. Asta pentru zona de subsol. Iar pentru zona de parter va trebui să mergem. O să vedeți și acolo la fel un progres ușor diferit. Aici având un progres mai avansat. Zona de parter este destinată strict accesului și plecărilor interne, este destinat doar este pentru fluxul de sosiri interne, iar aici este fluxul de plecări, dar destinat doar fluxului intern, doar plecărilor interne, doar circuitului intern. Zona de acces vor fi două bifanguri de acces, o scară rulantă care va destina doar fluxul de atât urcare cât și căderile. Mai departe, sunt structurile de momentul ăsta, lucrări de arhitectură în progres. Aici vom avea check-in-ul, de aici se va lua tichetul în bascule. Bagajele? Aici am dreapta. Da. Iar în spate... Aici cam ce stadiu e? 60% progres pe lucrări de arhitectură, atât în instalații cât și... Tot ceea ce înseamnă echipamente de securitate și alte echipamente necesare în cadrul aeroportului încă din luna februarie. La furnizori din Germania deja sunt produse, fiindcă ei nu produc pe stoc, sunt produse în prezent se află în custodie, urmând ca în perioada următoare să fie montate. Da, absolut.
zona de etaj, aici ne aflăm în zona de pescări internaționale. Cum vă spuneam, practic fluxurile sunt separate, sunt două fluxuri separate. Parterul este destinat zborurilor interne, iar etajul fluxului internațional. Fluxul internațional se asigură prin acest corp de legătură, așa și este denumit corpul de pescări internaționale, care se leagă prin intermediul a două paralele cu terminalul, iar îmbarcarea se va face practic prin acel terminal. Zona de terminal, practic are acoperișul închis în momentul ăsta cu tablă 100%, se lucrează avem lucrările de hidroizolație în progres, 70% în progres. Estimăm că finalul acestei luni, întreaga anvelopă, ce înseamnă acoperiș, mai refer anvelopă, să se finalizeze și rămânând în execuție lucrările de pasat. Deci, practic, vom avea 3 porți de îmbarcare internaționale pentru cele 3 aeronave. Da. Care pot staționa concomitent pe apronul, pe zona de staționare Pentru internațional. Pentru internațional avem 3 și pentru interne 2, la subsol. Etajul, și corpul este destinat doar sosirilor și plecărilor internaționale. Putem merge la conferință. Bună ziua tuturor! Vreau să le mulțumesc vecinilor noștri, domnului președinte al Consiliului Județean din Covasna, Tamaș Andor, care este prezent, domnului primar al municipiului Sfântul Gheorghe, bun venit la Brașov, domnului primar George Scripcaru, colegilor mei, Izabela Ambruș, vicepreședinte, Oti Covaci, vicepreședinte al Consiliului Județean Brașov, Toașă Imelda, de asemenea Oti Covaci ca și președinte al UDMR Brașov și de asemenea consilier județean. Am considerat de cuvință că ar trebui să avem astăzi o astfel de întâlnire, tocmai pentru a vedea și dumneavoastră progresul în care se află aeroportul de la Brașov. După cum bine știți, acest proiect este gândit ca și un proiect regional. De la bun început am avut sprijinul colegilor noștri din județul Covasna. Este un proiect care cu siguranță va duce la dezvoltarea economică a celor două județe și nu numai. Avem un progres foarte bun. Putem spune că astăzi, și ați văzut și dumneavoastră, terminalul este într-un progres de peste 65% în implementare. Urmează ca în perioada următoare să avem echipamentele montate. Sunt foarte multe echipamente care astăzi sunt comandate la furnizori din Germania și urmează a fi primite. De asemenea, avem lucrări la sistematizarea pe verticală, la balizaj, la celelalte 9 obiecte, platformele antisuflu, clădire energetică, gospodărie, apă, remiză PSI. După cum bine știți, în decursul
ultimilor ani am cumpărat și alte echipamente necesare pentru buna funcționare a incendiilor, a funcționarea aeroportului, fie că vorbim de auto speciale pentru stingerea incendiilor sau pentru mașini de dezăpezire. Am făcut în așa fel încât în momentul în care vom ajunge la certificare să putem face ca acest aeroport să fie funcțional și să nu întâmpinăm niciun fel de astfel de greutăți. Aceste lucruri nu se puteau realiza dacă nu am fi făcut un front comun și încă din prima zi conducerea atât a județului Covasna cât și conducerea municipiului Sfântul Gheorghe, a primăriei Brașov au sprijinit acest proiect. Ne amintim cu toții, anul trecut, primii bani pe care i-am primit de la Guvernul României, i-am primit datorită unor amendamente care au fost făcute de colegii noștri care sunt parlamentari din județul Covasna. Am reușit să primim sume care sunt extrem de importante anul acesta. După cum bine știți, avem încă 75 de milioane de lei bani alocați, 50 de milioane încă de la începutul bugetului, iar 25 de milioane din fondul de rezervă al guvernului. Am făcut în așa fel încât să chivernisim cât se poate de bine banii, să atragem fonduri europene pe drumuri, pe spitale, iar astăzi putem spune că creditul pe care județul Brașov l-a luat pentru aeroport nu a fost utilizat, fiindcă am găsit resursele necesare pentru a putea finanța acest obiectiv și din alte surse financiare. Am toată convingerea că cooperarea între județul Brașov și județul Covasna nu se oprește doar aici, fiindcă, după cum bine știți, s-a emis un ordin al Ministrului Sănătății prin care județele Brașov, Covasna și Harghita vor avea parte de un spital regional. Practic vom avea în implementare, împreună cu municipiul Brașov, cu celelalte județe, un proiect extrem de important pentru sănătatea brașoveană, proiect care se va implementa la o distanță foarte apropiată de acest loc. În continuare aș vrea să dau cuvântul domnului președinte al Consiliului Județean Covasna, domnului Tamaș Șandor. Vă rog frumos, domnule președinte. Vă mulțumim și nu numai pentru invitația de astăzi, mulțumim domnului Adrian Veștea și domnului primar George Scripcaru, dar aș vrea să mulțumim și eu cred că pot să vorbesc și în numele domnului primar aceste cuvinte de mulțumiri pentru colaborarea în ultimii 10-12 ani. Și pentru că această colaborare nu este numai o colaborare interinstituțională, care a fost perfectă între noi, dar este și o legătură corectă, interumană, legătură de prietenie. Pentru noi, cuvântul cheie a viitorului este colaborarea regională, nu numai între cele două localități, nu numai între cele două județe, ci o colaborare regională. Și această colaborare nu de azi a pornit de mulți ani care au trecut. De pildă, avem proiecte comune de infrastructură la limita și în cele două județe, bazinul Baraoltului, care se leagă de drumul național 1 prin intermediul și prin munca colegilor noștri din Brașov și, desigur, cea mai mare realizare este pornirea acestui aeroport, construirea acestui aeroport, la care în ultimii ani de zile și noi am pus umărul unde și cum am avut posibilitatea. Și ne bucurăm de faptul că nu au uitat acești domni, acești oameni, nu au uitat și efortul nostru și ne-a invitat iar de nenumărate ori aici. Cuvântul cheie este colaborarea și interesul nostru a județului Covasna, a Ținutului Secuiesc, este construirea acestui aeroport. Este construirea autostrăzii Brașov-Bacău, care trece prin județul nostru. Deci conectivitatea județului nostru, conectivitatea regiunii noastre, în ceea ce înseamnă aeroportul din
Gimbav și desigur rețelele de autostradă care se construiesc în jurul nostru. Pentru că suntem conștienți că în jurul unui aeroport, în jurul de 50-60 de kilometri a unui aeroport, se va relansa economia și turismul. Suntem deci direct interesați și nu ascund acest lucru, suntem direct interesați în a terminarea cât mai rapidă a acestui aeroport și desigur, dacă o să avem posibilitatea, și cred că da, o să sprijinim și în continuare. Și această colaborare, și aș vrea să subliniez, această colaborare a avut loc indiferent de coloratură politică, indiferent de care partid a fost la guvernare, pentru că întotdeauna noi am avut obiective, scopuri și proiecte bune și comune pentru regiunea în care trăim. Vă mulțumesc încă o dată pentru această prietenie, pentru relațiile interinstituționale corecte, eficiente și, desigur, pentru prietenia omenească pe care o avem. Vreau să îi mulțumesc domnului președinte Tamaș Șandor și o să rog să ne adreseze câteva cuvinte pe Antal Arpad, primarul municipiului Sfântul Gheorghe. De altfel, pe noi ne leagă o colaborare foarte bună, o colaborare instituțională de foarte mulți ani de zile și am toată convingerea că regiunea noastră se poate dezvolta doar prin proiecte comune și printr-o viziune comună a celor două autorități. Vă mulțumesc! În primul rând, aș dori să mulțumesc pentru faptul că am fost astăzi invitați aici și avem posibilitatea să ne întâlnim cu dumneavoastră și să vedem acest aeroport. În al doilea rând, în construcție. În al doilea rând, vreau să-i felicit pe colegii noștri din județul Brașov, pe domnul președinte, pe domnul primar, pentru că în ultimii 10 ani foarte puțini au fost cei care au crezut că acest aeroport se va construi. Și nu este ușor pentru un lider să spui întotdeauna că vom face acest lucru atâta timp cât te întâlnești cu oameni care nu cred în acel proiect. Și au fost foarte puțini cei care au crezut că acest proiect se va realiza și eu cred că faptul că astăzi suntem aici și vedem aceste construcții trebuie să ne dea o încredere în sine, pentru că împreună Brașovul și Covasna oarecum am reușit să trecem și peste acele mesaje venite dinspre București că nu se poate, că nu este în interesul țării acest aeroport, că nu merită să fie construit acest aeroport și așa mai departe. Cred că împreună Brașovul și Covasna am reușit să schimbăm inclusiv în București atitudinea guvernanților față de această investiție și iată de 2 ani vorbim de fonduri venite de la guvernele din București. Eu vă doresc și îmi doresc să ne întâlnim aici atunci când avioanele vor decola și să fim împreună parte al acestui succes, care succes înseamnă succes atât pentru județul Brașov cât și pentru Secuime. Vă mulțumesc și vă felicit încă o dată. Mult succes la alegeri, domnilor! În continuare o să-l rog pe domnul primar George Scripcaru să vă adreseze câteva cuvinte. Este foarte important ca tot ceea ce înseamnă comunitățile din zona metropolitană, din județul Brașov, să aibă o abordare integrată și de fiecare dată noi, cei care vremelnic suntem la conducerea instituțiilor publice, vom face în așa fel încât să integrăm toate aceste comunități în așa fel încât și din punct de vedere al transportului metropolitan, din punct de vedere al utilităților și altor implicații pe care le avem în județul nostru, să facem în așa fel încât să nu existe decalaje între cea mai îndepărtată localitate și zona metropolitană. Vă rog, domnule primar Scripcaru. Mulțumesc foarte mult. Aș vrea să focusați camerele pe ceea ce se întâmplă acolo și să le spunem celor care astăzi încă mai neagă o evidență care o avem aici în momentul acesta și vor să acrediteze prin mesaje negative că ceea ce se întâmplă de fapt este neadevărat și referitor la acest obiectiv și la alte proiecte din municipiul Brașov,
să le spunem că acest lucru se întâmplă, este o realitate, chiar dacă nu cred sau doresc să transmită un mesaj negativ, că împreună cu Consiliul Județean Brașov, Covasna și Sfântul Gheorghe, să le readucem aminte că am semnat un parteneriat cu ceva timp înainte, în care ne-am stabilit împreună să derulăm acest proiect. Într-o primă fază Consiliul Județean Brașov și într-o etapă finală, când vom considera sau vom constata că este necesară implicarea și alta decât cea materială, să venim și cu parte financiară parte în acest proiect, atât municipiul Sfântul Gheorghe, cât și Consiliul Județean Covasna și municipiul Brașov. Vorbeam și despre alte proiecte integrate în zona metropolitană. Spitalul regional este un exemplu de bună practică. Teritorialitatea acestui spital regional se va răsfrânge la fel ca și aeroportul și pentru județele din jurul Brașovului, Covasna și Arghita în mod direct. Așa cum gândim proiecte integrate la nivelul zonei metropolitane din municipiu cu localitățile din jurul Brașovului, cred că și județele, la rândul lor, trebuie să gândească la fel integrat pe ce înseamnă mobilitate, accesibilitate și dezvoltare de proiecte în domenii care se răsfrâng asupra cetățenilor, indiferent din ce județ am fi. Fie că vorbim de Brașov, Covasna și Arghita, indiferent de coloratura politică pe care o avem unii sau alții, noi trebuie să gândim aceste lucruri în mod integrat. Asta facem acum, asta facem astăzi și așa va trebui să procedăm și în continuare în următoarea perioadă. Mă opresc aici pentru că suntem la un obiectiv important. Cred că trebuie și specialiștii să detalieze lucruri care cred eu că sunt importante pentru comunitate, pentru noi și pentru dumneavoastră. Mulțumesc foarte mult, Șoni și Arpi, bine ați venit la Brașov. Suntem dincolo de funcțiile pe care le ocupăm în instituțiile pe care le reprezentăm. Suntem prieteni și suntem colegi de foarte mulți ani și am gândit tot timpul că trebuie să facem acest lucru. Mulțumesc! Mulțumesc, George. În continuare o să rog pe colegul nostru, pe domnul Alexandru Anghel, cel care este directorul Direcției Aeroport din cadrul Consiliului Județean, fiindcă sunt foarte multe voci în public care ne vor întreba modul în care va fi operat și o serie de alte lucruri care vor duce ca anul viitor de pe acest aeroport să avem primul zbor, lucru pe care ni-l dorim cu toții. Și pentru a nu crede că aceste lucruri le vorbim doar acum, e foarte bine ca să dăm cuvântul specialiștilor pentru a detalia toate aceste lucruri. Te rog frumos, Alexandru. Bună ziua! Bine ați venit din nou pe șantierul aeroportului Brașov. După cum vedeți, lucrările avansează conform graficului, chiar sunt avansate la partea de terminal. Aeroportul, după cum bine știți și am mai spus de nenumărate ori, înseamnă mai mult decât terminalul. Avem un proiect, cred că cel mai complex proiect de infrastructură prin complexitatea lui. Pentru că avem, vorbim și de pistă, cale de rulare, terminal, balizaj, sistematizarea zonelor, dar vorbim și de cealaltă parte care nu este vizibilă în acest moment, vorbim de serviciile de navigație aeriană. Sunt foarte multe întrebări și, pe de altă parte, sunt și firești, pentru că, văzând terminalul, toată lumea se întreabă cum vom asigura serviciile de navigație aeriană și cum vom dirija aeronavele care urmează să aterizeze. Acum un an, 2 ani, s-a discutat de soluția de turn virtual. Toată lumea considera că este ceva ipotetic sau că este doar la nivel de idee. Vreau să vă spun că, între timp, sunt aeroporturi. Deci, între timp, această soluție a fost implementată și este operațională în Europa și chiar în lume. Pe unele aeroporturi este ca soluție de contingență. Vreau să vă spun că acum, odată cu pandemia, chiar Eurocontrolul recomandă această soluție să fie luată în considerare la modul cel mai serios de către furnizorii de servicii de navigație aeriană. Domnul David Ciceo, care este directorul aeroportului Cluj, este președintele Asociației Aeroporturilor. Acum, cred că 2 sau 3 săptămâni a fost la o întâlnire în Grecia, unde s-a întâlnit cu directorul ACI și cu directorul Eurocontrol. Iar aceștia i-au spus să aibă în vedere foarte serios dezvoltarea și promovarea acestui concept în România. După întâlnirea cu aceștia m-a sunat foarte bucuros să-mi spună că soluția de turn virtual oferă foarte multe
variante și foarte multe elemente de siguranță pe care soluția clasică nu o are și a propus ca în următoarea perioadă să facem o întâlnire cu toate aeroporturile din România, să se facă un fel de seminar web prin care să se explice ce înseamnă în detaliu soluția de turn virtual și care sunt avantajele și beneficiile pe care le aduce aceasta. Așa cum vă spuneam, ce ține de partea de infrastructură de aeroport este foarte ușor de văzut și de cuantificat stadiul în care ne aflăm. Suntem pe drumul cel bun, practic pista este făcută, calea de rulare, platforma sunt finalizate, terminalul vedeți că este în avans ca raportat la graficul prezentat. Sistematizarea și barizajul sunt în grafic și vor fi finalizate până la sfârșitul anului. Pe partea de servicii de navigație aeriană, în momentul de față se lucrează la conceptul de spațiu aerian. Este primul lucru care se face. Se face designul spațiului aerian, după care se fac tipurile de proceduri pentru plecare, pentru aterizare, decolare și ratare, urmând ca, după ce se face o analiză de siguranță, se merge mai departe cu echipamentele care vor fi folosite în faza de aterizare, decolare, meteo, partea de comunicare și informare aeronautică. Așa cum am mai spus și de multe ori, trebuie să vedem aeroportul acesta în ansamblu. Să știți că sunt foarte multe activități în spate, activități care nu se văd. Ne vom pregăti și de partea de certificare. Cea cu serviciile de navigație aeriană presupune și o etapă de negocieri cu Romața, de a face un protocol în care să prevedem toate activitățile sau modul de colaborare cu Romața în momentul în care vor veni să asigure serviciile de navigație aeriană la Brașov. Multe întrebări care încep să vină văzând terminalul că se apropie de finalizare sunt legate de partea de curse, ce curse se vor deschide, către ce destinații se va zbura. Permanent a fost reflectat în presă în timp real toate întâlnirile care au avut la sediul Consiliului Județean cu companiile aeriene. Vă vom ține la curent în continuare, pentru că discuțiile cu companiile vor înainta în momentul în care vom prezenta certitudinea. Noi avem o certitudine, practic, că vom da drumul la aeroport, dar va trebui să știm, să definim o dată clară în care vom începe să zburăm, ca și companiile să poată să se gândească ce aeronavă aduc, ce destinații, să discutăm în mod clar numărul de frecvențe și destinațiile, ca să ne fie iarăși clar. Chiar dacă Brașovul din studii ar avea un potențial, să zicem, 15-20 de destinații care pot fi operate, toate aceste destinații se vor deschide într-un anumit ritm. Se va începe cu 3 destinații, se mai adaugă câte 2, câte 3, adică există un ritm în care se dezvoltă acest business. Să știți că nu se pot lansa deodată 15 destinații sau 10 destinații și asta vă spun din experiență. Deci, noi, în spate, acolo, poate nu este vizibil, dar ne ocupăm de absolut toate problemele. Avem o listă lungă pe care o verificăm, dacă nu zilnic, destul de des împreună cu colegii și beneficiem și de suportul întregului aparat de specialitate al Consiliului Județean. Ce vreau să vă spun la încheiere este că este într-adevăr un proiect complex, ne vedem foarte serios de treabă, avem norocul să avem sprijinul autorităților și a șefilor noștri direcți. Ne bucurăm de sprijinul și al județelor învecinate și este un bun exemplu, chiar foarte bun exemplu de urmat. Deci, pot să zic doar atâta că avem tot sprijinul de care avem nevoie și nu am avut piedici, chiar este un proiect de dat exemplu pentru toată lumea. Vă mulțumesc! Vreau să-i mulțumesc lui Alexandru Anghel, care de altfel este și președintele Consiliului de Administrație al Autorității Române, Autorității Aeronautice Române. Salut prezența și domnului secretar de stat de la Ministerul Dezvoltării, domnul Mihai Veștea, tot ca și o informație pe care este foarte bine să o cunoașteți. Încă de săptămâna trecută, la nivel de CFR Infrastructură, s-a semnat contractul pentru realizarea studiului de fezabilitate pentru cale ferată și în prezent le-am predat planurile, în prezent este în lucru și acest obiectiv extrem de important. Și fiindcă închidem un ciclu, practic ne
întâlnim la 4 ani de zile de mandat. Foarte multe dintre aceste lucruri n-ar fi fost posibile dacă la vremea respectivă, în anul 2016, nu am gândit o majoritate la nivel de legislativ al Consiliului Județean și dacă alături de noi n-ar fi venit Uniunea Democrată a Maghiarilor, n-ar fi venit Oti Covaci alături de ceilalți colegi și vreau să le mulțumesc pe această cale că sunt alături de noi și o să rog pe Oti să ne adreseze și câteva cuvinte. Mulțumesc mult, domnule președinte. Vreau să vă spun că eu mă număr printre acei oameni, printre acele persoane care au crezut de la bun început în acest proiect. Tocmai de aceea, în anul 2016, am făcut acea înțelegere în care ne-am asumat sprijinul pentru domnul primar Scripcaru și pentru domnul președinte Veștea. Am făcut acea înțelegere la nivelul municipiului Brașov și la nivelul Consiliului Județean, tocmai pentru a realiza acest proiect măreț care este și aici în fața noastră sau în spatele nostru, aeroportul din Gimbav. Este un proiect foarte, foarte important și la care, credeți-mă că s-a muncit foarte mult și executivul Consiliului Județean a dat dovadă de o motivație și o pricepere foarte, foarte mare. Pe de altă parte, am crezut că acest proiect este un proiect regional. Tocmai de asta am reușit să-i aducem lângă noi și pe colegii noștri din Covasna, pe primarul din Sfântul Gheorghe, pe președintele Consiliului Județean Covasna, care au înțeles importanța acestui proiect și au reușit să facă și lobby pentru a aduce bani în acest proiect, pentru a sprijini acest proiect. Mai mult decât atât, facem demersuri ca și drumul expres care leagă Brașovul de municipiul Sfântul Gheorghe să fie realizat. De altfel, a intrat deja pe lista de priorități a Consiliului Județean, tocmai în ideea aceasta de a sprijini parteneriatele sau colaborarea între cele două județe și care vine în ideea aceasta de proiect regional. Deci proiectul ăsta trebuie văzut ca și un proiect regional și de asta am avut succes și până acum. Vă mulțumesc!